Затянул. Să cânt un program special din partea mea, Ștefan de la Bărbulă, și din partea lui băiatul meu, Narcis. Pentru, în primul și în primul rând, pentru Sticlete, Dumnezeu să-l odihnească. Un băiat cu mare caracter, care nu o să-l uităm niciodată. Și bineînțeles pentru frățiorii lui scumpi și dragi, pentru fratele lui, pentru Vanghelie, pentru Wilson, pentru Stelică, pentru Ciutră, Elvis Chiriac, Costică, Belmont și surorile lui Mița și Velența, și bineînțeles pentru copilașii lui, pentru Patrulan, Dumbrăvean, Rambo, Francezo și Raul. Ia uși ce spune pentru frații lui Sticlete! Ia uși ce zice! Au o mașină fier blestemat, of, pe toți ne-ai îndoliat. Că în câteva momente, că în câteva momente, i-ai luat viața lui Sticlete. Doamne, că în câteva momente, că în câteva momente, din partea lui Bogdan, pentru Sticlete, pentru toată familia lui și toți copiii lui, 5 milioane, special pentru Sticlete, Dumnezeu să-l ierte, care i-a respectat și a crescut sub ochii lui, așa zice Bogdan. Dumnezeu să-l odihnească pe Sticlete de la Bogdan. Și pentru toți frații lui și neamul lui din America! Din partea lui Bogdan. Iau să repet în special pentru Sticlete, pentru frații lui, pentru copiii lui și pentru tot neamul lui din America! Din partea lui Elvis! Pentru Sticlete și toți frații lui! Și special pentru Costică, pentru fratele lui Sticlete, care sunt la suferință. 100 de euro! Ia-mi ce spune! Au o mașină fier blestemată, au o mașină fier blestemată, toți frații ne-ai întoliat. Că în câteva momente, au că în câteva momente i-ai luat viața lui Sticlete. Ia uite ce zice frații lui din America. America.
2022. Ia uși spune ce zice pentru fratii lui Sticler. Au durerea prea mare e te plânge Evanghelie. Of, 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 of. Plânge Wilson și Stelică. Amă, plânge Wilson și Stelică. Ce distrus este Costică. Se repetă strofa asta. Auzi. Au durerea prea mare e. Au durerea prea mare e. Au ce plânge Evanghelie. Of, of, of. Măi, Doamne, plânge Wilson și Stelică. Of, plânge Wilson și Stelică. Ce durere pe Costică. Ia uși ce zice frații lui Stigler. Frate, frate, unde pleci? Au, frate, frate, unde pleci? Of, nu te-ai gândit că ne seci. Mai frate, ne-ai luat fericirea-ntreagă. Au, ne-ai luat fericirea-ntreagă. Unde pleci așa pe grabă? Au, Doamne, ce mare redurere e. Doamne, ce mare durere e. Mi-l-ai luat pe sticlete. Ce accident blestemat, ce accident blestemat. Frăților, unii l-ai luat. Of, ce accident blestemat, frăților, nu-i l-ai luat, pe sticlete ni l-ai luat. Ce mare durere e. Unde pleci, măi, sticlete? Of, că lași pe copiii tăi, că lași pe copiii tăi, fără tată lângă ei. Ce mare durere e. Unde pleci, măi, sticlete? Au, că plâng frățiorii tăi, ce plânge frățiorii tăi, că ai fost frate pentru ei. America blestemată, ne-ai secat inima toată.
pentru cantemir și baron, și pentru sticlete de Dumnezeu să-l ierte 100 de euro. Hai, Fiona! Sticlete. Ia-mi ce spune! Terminăm cu fratii lui. Să cântă, bineînțeles, pentru toată familia îndurerată. Am început cu fratii lui Sticlete. Să cântă pentru toți frații la rând. Cântăm pentru copiii lui și după aia pentru nevasta lui Corabia și pentru toți verii lui, pentru tot neamul lui. O nevastă sinceră. Doamne, ce-o trăie în visirea când am ce-o trăie în visirea când vel meu îndă prea supărat. Ca un frății ori iubit, mai Doamne, ca un frățior iubit, prea de vreme le-am murit. Ia uși ce spune! Avut ce-o trăie el din Siria când avut ce-o trăie el din Siria și Belmond e supărat. Că un frățior iubit, că un frățior iubit, prea de vreme le-a murit. Iauzi vorbele astea. Unde pleci, măi, Sticlete? Unde pleci, măi, Sticlete? Ne lași mare durere. Iauzi. Frățiorul tău mai mare, frățiorul tău mai mare, este plin de supărare, cu inima pustie, cu inima pustie, ce mai plânge Evanghelie. Frățiorul meu, regele meu, nu te voi uita toată viața mea. Au, frățiorul meu, o,
Of, nu ne vom uita, toată viața mea. Cei mai îndurerați copii care au rămas fără tată. Pentru Sticlete, pentru Ciutră, pentru Costică, pentru Vanghelie, pentru Elvis Tiriac, pentru toți franții lui Sticlete, fără număr, fără număr, pentru toți franții lui Sticlete, care sunt pentru Remo, pentru Raul, Dumbrăvian, American, Dobrogean, Suraj, Becali, fără număr, fără număr, Dumbrăvian, pentru Sticlete, pentru Sticlete, pentru Sticlete, și el vistiria, fără număr. Pentru toți franții lui Sticlete, original. Auzi! Auzi ce zice vorbele astea adevărate? Pentru toți franții lui Sticlete, care sunt cei mai îndurerați și cei mai supărați că nu sunt lângă el, sunt plecați în America, și frăților lor scump și drag, e mort aici, în România, și nu poate să fie lângă el. Pentru ce mai îndurerați, frați? Iauzi! Iauzi! Ce zice Evanghelie? Ce zice Wilson? Ce zice Elvis Siriac, Ciutră, Costică, Stelică? Auzi! Dobrogean, american. Iauzi. Te rog, Doamne, fă minune. Ce zice Evanghelia? Of, ca să ajung acasă mâine. Ca să cep, ca să trec oceanul zbor, ca să trec oceanul zbor, să-l văd pe-al meu, frățior. Te rog, Doamne, fă minune. Au, te rog, Doamne, fă minune, să ajung acasă mâine. Să trec și oceanul zbor, să trec și oceanul zbor, să-l văd pe-al meu frățimor. Evanghelia acasă, de restul cântă, mi-auzi? Ce zice?
Doamne, lasă cap de la inimă. Mai sticlă te l-ai secat la inimă, ce distrus este ciutră. Că este în America și nu e la moartea ta și îl doare inima. Și trist cu inima răpriptă, au, și trist cu inima răpriptă, ce supărat e costică. S-a dat 100 de euro pentru Făgădău și Nadenov, pentru bolul lor, pentru sticlet. 100 de euro, Dumnezeu să le dea. Ia uși ce spune. Măi, sticlete l-ai secat la inimă. Măi, sticlete l-ai secat la inimă. Ce distrus este ciutră. De la Făcătău, de la Cantemir, s-a dat 100 de euro pentru bolul lor, pentru sticlet. Pentru Făgădău și Antenau, bolul lui sticlet, care sunt la suferință. Iauzi! Ce zice Ștefan vorbele astea? Alo! Alo! Ce zice vorbele astea adevărate, Ștefan, pentru frații lui Sticlete? Ia să fie puțin atenție la vorbele astea. Ce zice frații lui Sticlete? Doamne, de sărbători lumea are ce-și dorește fiecare. La noi e Paște cu foc, la noi e Paște cu foc, de sticlet n-am avut noroc. Au, de sărbători lumea mare, au, ce-și dorește fiecare. Paște cu foc, la noi e Paște cu foc, de sticlete n-am avut noroc. Atențiune! Din partea lui domnul Bădică, pentru sticlete, Dumnezeu să le ierte 100 de dolari. Pentru sticlete! Omul cu cel mai frumos caracter care ne-a părăsit, Dumnezeu să-l odihnească. Atențiune! Din partea lui Elvis! De la Elvis! Pentru sticlete, pentru frăților lui, de la Elvis, de la Elvis, pentru sticlete! Pentru sticlete, pentru viața lui, de la Elvis! Pentru sufletul lui, pentru sticlete! Frăților lui drag! Auzi, se repetă! Pentru Elvis! Pentru toți frații lui Sticlete. Doamne, de sărbători lumea mare, ce-și dorește fiecare. Dar la noi e Paște cu foc, la noi e Paște cu foc, de sticlete n-am avut noroc.
auzi ce zice Elvis. Sticlete în vis, că mi-a inima secată, vreau să te mai văd odată, că-mi vine să mă omor, că-mi vine să mă omor. Ai fost cel mai drag frățior. Mă prea noroc, mă au mă viața, mări forța. Au mără până noroc, o sună mă. Au mări viața, mări forța. Au ce zice? Iauzi, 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 iauzi. Ce zice Stelică? Frățiorul meu iubit, au și-a dus și mea părăsire. Plâng cu fața la perete, că nu-l mai văd pe sticlete. Frățiorul meu iubit s-a dus și m-a părăsit. Plâng cu fața la perete, dă fratele meu sticlete. Au ce spune? Medalion l-a crescut pe sticlete! 5 milioane de la medalion care l-a crescut pe sticlete! Pentru corabia, pentru stelică, pentru sticlete. Corabia e nevasta lui Sticlete, cea mai sinceră nevastă. Și aici se spune în public, în mare, să aibă grijă de copii. Toată viața ei a avut un rege pe Sticlete, fără număr, de la corabia pentru Sticlete. Și cine e mai mare? Antino. Să aibă grijă toată viața lui de ei. De copiii lui Sticlete! I-auzi? Ce zice Sticlete? Ce zice Sticlete? Care-i rugămintea mea? Ce zice Sticlete lui Antino? Să-i grijă de copiii mei,
că n-au tată lângă ei. Din partea lui Andino pentru Sticlete, care nu-l va uita niciodată, care o să aibă grijă de copiii lui Sticlete de la Antino. Da, da, văd. Da, da. Auzi, auzi, auzi. Rugămintea lui Elvis, a lui Onică, să-i consoleze familia, copiii, nevasta. Cu vorbă dulce! Auzi ce zice Sticlete lui Antino! Auzi, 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 auzi. Ascultă Antino în coagă, care-i rugă la mintea mea. Să-i grijă de copiii mei, să fii tată pentru ei. Auzi-le o vorbă sinceră, zi-le o vorbă sinceră, să iubești din inimă. Din partea lui Moldovean, pentru frățirul lui Sticlete, Dumnezeu să-l ierte. Auzi! Zi-le o vorbă sinceră, i-auzi, să iubești din inimă. Să nu lași pe copiii mei, că n-au tată lângă ei. M-o da dorou, mânuilor, o fumă de viața, mă de forța. Mă da dorou, au mânuilor, mă de viața, mă din forța. Ne cerem scuze, vrea să mergem și înăuntru acolo la el. Ne cerem scuze, fraților. Da, sunt copiii înăuntru aici să cântă și pentru ei câteva vorbe frumoase. Străinii care sunt mai străini să rugați să iasă puțin, copiii lui să rugați să stea lângă el aici și nevasta lui corabia. De la Raul pentru regele lui, pentru Sticlete! Mai tare orga puțin, șefule! Ia-o și zice Raul! Să vină Viola puțin aici, de la Raul pentru tăicuț. Dă boxa mai încoace, măi, dă mai tare! Ia-o și spune! Nu pot să mai încarcă, nu s-au de Paule.
Dați de genul de la Raul pentru tata lui, pentru Sticlete, viața și inima lui. Ia-l, Raul! Stric la tata să mă audă. Pentru Sticlete, pentru Sticlete, pentru Elvis, Wilson și toți frații lui, pentru Sticlete, Sticlete, Sticlete! Ciutră, Costică, Stelică! Stric la tata să mă audă. Ce n-aș da ca să-mi răspundă, să-mi răspundă un minut, că prea mult l-am mai iubit. Stric la ta să mă audă. Pentru cea mai îndurerată nevastă, pentru corabia și pentru cel mai îndurerat băiat Dumbrăvean. Și mă, Raule, stric la tata să mă audă. Ce n-aș da ca să-mi răspundă, oh, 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 oh. Petru? Petru? Petru Pătrulan, Belmont, Rembo, Bița, Melența, de la Elvis pentru Sticlete! Să-mi răspundă un minut, că prea mult l-am mai iubit. Auzi, auzi, auzi. Corabia! Iauzi, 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 iauzi. Auzi, auzi, auzi. Ce zice? Pentru corabia! Auzi, auzi, auzi. Dă-vă stroparul, Raul. La cine mai strig acum? Ce distrus este Raul? Stă cu fața la perete, la pană și Sticlete. Aola, cine mai strică acum? Ce supărat era unul, plânge cu fața la perete, că la pană și Sticlete. Of, tăicuțul meu rece. Și acum urmează strofa lui Corabia. Iauzi! Ce zice? Corabia-i necăjită și la inimă răvriptă, că a rămas văduvă Of, ce mult mai suferă, ce nevastă sinceră.
a rămas văduvă, strigă la Raul într-una. Auzi ce zice? Uf, strigă la Raul într-una, că prea mare-i durerea, care inima secată, Raul este fără tată. Auzi ce zice corabia? Ce mă fac cât voi trăi singură cu atâți copii? Sunt o mamă ce suferă, sunt văduvă, au prea tânără. Pentru patrulan are la telefon. Pentru patrulan, pentru băiatul mai mare al Sticlete. Auzi, patrulane? Patrulane, asun. Iauzi. Doamne, ce durere mare am, supărat e patrulan, parcă n-are mâna dreaptă, că a rămas orfan de tată. Și pentru patrulan care a rămas în locul lui Sticlete. Uf, patrulan e mai mare, patrulan băiatul mai mare. Uf, el va râsă la crimă mare. Spun toată lumea și vede, spun toată lumea și vede, el e în locul lui Sticlete. Așa-mi patrulane. Am rămas în locul lui tatăl meu, ce era regele meu. Pentru cel mai supărat, pentru Dumbrăvean, pentru Rembo care în America cel mai supărat, pentru corabia cea mai sinceră nevastă, și tot pentru corabia cea mai sinceră nevastă, și pentru patrulan, băiatul mai mare cel mai supărat. Auzi, auzi. Și pentru mama lui Sticlete, pentru frosa. Patrulane! Ce durere mare am, foc mare pe patrulane. Mă luăm în opera lor, mă rog prea lor, mă rog prea lor, las-o. Au, hai tabar de-a mânuroilor. Auzi, auzi. Mă rog da doro, mânuroilor, mă din forța, mă din viața. Au, mă rădă-ndoră, mă nădoi în loc,
de viața, mă de forță. Auzi, patrulane! Eu sunt băiatul mai mare și vărs, Doamne, lacrimea mare. Că tatăl meu m-a părăsit, niciodată n-o să-l uit. Ce accident blestemat, tăi cu surul minunat. Patrulane, ca tu ai durere mare. Au, că sticlete te-a părăsit, că sticlete te-a părăsit, of, cel mult l-ai mai iubit. Au, ce de ce Ștefan pentru patrulane? Avă, ca atunci când nu ai tată, parcă nu ai mâna dreaptă. Te uit în stânga și-n dreapta, te uit în stânga și-n dreapta, și aștept să vină tata. Te uiți în stânga și-n dreapta și aștept să vină tata. Și avem și o strofă pentru Dumbrăvean. Dumbrăveane! Hai, Viora, după care să facem pentru Dumnezeu. Nu niște apă. Ușor, băiatul. Doamne, of, ce soartă blestemată. Noi am rămas fără tată, noi am rămas fără tată. Iauzi! Ce mare durere e! Ce mare durere e, dragele sticlete! Dumbrăveane necăjit, Dumbrăveane necăjit! Că sticlete l-a părăsit. Au, ce zice? Dumbrăveane, ascultă-n cuvânt. Dumbrăveane, ascultă-n cuvânt, să ai grijă de mama ta. Refrenul.
brațul meu, regele meu. Fără tine mi-este greu. Taicuțul meu e viața mea. Taicuțul meu, regele meu, am un fără tine mi-este greu. Mare durere mai am, cu foc plânge Dubrovea, că a rămas fără tată, parcă n-are mâna dreaptă. Din bătea lui Elvis, pentru Mița, pentru Velența, pentru Pătrulan, pentru Rembo, Francezo și Dumbrăvean, și Raul, care e viața lui Stine. Ia-o-s pentru Velența și pentru Mița. Ce zice Sticlete? Au, Doamne, surorile mele, le-am lăsat cu dureri grele. Ce mare e suferința, povele, ța și pămița. Doamne, surorile mele, le-am lăsat cu dureri grele. Ce mare e suferința, povele, ța și pămița. Scoală sticle de picioare, ca să auzi o zeale mare. Au, că plânge corabia, mare focă vei tăia. De la Francezo pentru Tăicuțului, pentru Sticlete. Scoală sticlete în picioare, ca să auzi o șale mare. Că plânge corabia, că plânge corabia, care tu-i țineai la ea, o nevastă sinceră, ai lăsat-o văduvă. Scoală sticle de picioare, ca să auzi o zeale mare. Că plânge corabia, care tu țineai la ea, ce nevastă sinceră, ai lăsat-o văduvă. Ușor, atențiune! Din partea lui Dumbrăvean.